Nu vopsiți peste rugină. Ce măreț, ce sfânt e gândul să îngropi al tău trecut. Oamenilor să fii sincer, iar lui Dumnezeu plăcut. A însuflețit de viacuri pacea sfântă, mântuirea, milioane în lungul vremii și-au reînnoit trăirea. Și deși strecuți din viață au rămas, căci ei nu pierd, viața lor străluce încă precum soarele pe cer. Poate neînsemnați odată, astăzi pilda lor domină, căci nici unul din aceștia n-au vopsit peste rugină. Cu profund respect, cu stimă, cinstea lor o admirăm și în fața curăției noi, urmașii, ne plecăm. Ne-au făcut strămoșii fală, dar cum e trăirea ta când vei trece tu din viață? Oamenilor, ce-i lăsa? Poate de dorinți, de gânduri mai mărețe ești cuprins. Gândurile mari sunt bune, însă nu sunt de ajuns. Câți nu se hrănesc cu gândul că-s iertați, că-s mântuiți, că viața lor e bună, că-s curați, că-s pocăiți, dar mai mult la cei în lume cu smerenie se închină. Credincioși? Nu, vor să pară. Ei vopsesc peste rugină. Vorbe mari, fapte mărețe, doar acolo unde-i lumină. Credincioși? Da, de paradă, dar vopsesc peste rugină. E o povară pentru aceștia, ruga către Dumnezeu. Pocăiți, își zic, fiindcă vin adesea în cortul său. E o auto-înșelare, e o viață neloială, e o rușine pentru Domnul, e o simplă mâzgăleală. Poți să te botezi în apă fără naștere divină, mărturia ta-i minciună, vopsești doar peste rugină. E o cinste deosebită ca să te numești creștină, dar când moda ți este idol, vopsești doar peste rugină. Chiar de unul se avântă în lucrarea lui divină, de urăște, bietul încearcă a vopsi peste rugină. Poți ca să clădești palate, poți vorbi limbă divină, dacă fala ți-e în boldul, vopsești doar peste rugină.
e măreață, e sublimă viața sfântă în Hristos, a dorit-o totdeauna omul sincer, credincios. Frații mei, este cerul ținta căutării voastre, nu cumva nădejdea sfântă vi se îndreaptă în altă parte. Mai sunteți în alergare, semenii îi mai iubiți, doriți sincer fericirea celor mulți nemântuiți? Nu încredințați pe oameni că scurați dacă nu sunt, căci recolta e furtună dacă semănatul-i vânt. Nu ucideți conștiința, fiindcă nu vi se închină. Nu acoperiți păcatul, nu vopsiți peste rugina, nu admiteți compromisuri dacă vreți să fiți lumina. Compromis, să știți, înseamnă a vopsi peste rugina. Va veni odată vremea când, trăind clipa reală, și-or vedea mulți osteniala, doar o simplă mâzgăleală. Frații mei, în vâlitoarea luptei, vreți victorie deplină? Vreți ca să intrați în ceruri? Nu vopsiți peste rugina. Amin.